Jandarmii sibieni și-au sărbătorit astăzi Ziua Armei printr-un ceremonial militar și religios plin de solemnitate. Spre diferență de alți ani, evenimentele dedicate marcării împlinirii a 162 de ani de la întemeierea Jandarmeriei Române au fost lipsite la Sibiu de fast și spectacol. Sărbătoare solemnă la Inspectoratul Județean de Jandarmi Sibiu. Jandarmii sibieni și-au sărbat alături de colegii lor din întreaga țară Ziua Armei. La data de 3 aprilie aniversăm 162 de ani de la întemeierea Jandarmeriei Române. Astfel, cu această ocazie, Inspectoratul de Jandarmi Județean Sibiu a organizat un ceremonial militar specific, ocazie cu care se vor premia și rezultatele la competițiile sportive interne și externe organizate în perioada premergătoare. Se poate vizualiza tehnica specifică subunităților de intervenție, mijloacele de protecție individuală și colectivă pe care jandarmii le folosesc în misiunile de ordine și siguranță publică, iar tot cu acest prilej vor fi evocate momente istorice care vor marca continuitatea jandarmeriei peste ani, evocând totodată momentul inițial, acela de înființare, la 3 aprilie 1850, moment în care domnitorul Grigore Alexandru Grica a semnat reforma pentru reorganizarea corpului slujitorilor jandarmi și de atunci înainte jandarmeria a primit noi conotații istorice, noi competențe care ulterior pe parcursul anilor au fost modernizate, adaptate mereu cerințelor societății. Spre deosebire de alți ani, de această dată, jandarmii și-au sărbat ziua într-un ceremonial simplu, dar plin de solemnitate. La eveniment au luat parte, printre alții, prefectul județului Sibiu, Horațiu Răcuciu, înalt preasfinția sa, Laurențiu Streza, mitropolitul Ardealului, dar și veterani și cadre militare în rezervă și retragere. În deschiderea evenimentului, colonelul Costel Dogaru a vorbit despre semnificația zilei de 3 aprilie pentru jandarmi. În data de 3 aprilie 1850, domnitorul Grigore Alexandru Ghica a aprobat hotărârea Divanului Obșesc, semnând legiuirea pentru reformarea corpului slujitorilor în jandarmi. Alexandru Ioan Cuza a inclus acest corp de bază și ordine militarizat în cadrul armatei permanente și, astfel, jandarmeria a devenit o armă a oștirii române. În timpul lui Carol I, la 1 septembrie 1893, jandarmeria se constituia ca instituția statului acreditată cu asigurarea securității și ordinii publice, în special în mediul rural, acolo unde trăia și muncea peste 75% din populația țării. Sărbătorirea Zilei Jandarmeriei Române ne oferă plăcutul prilej de a exprima sentimentele noastre de respect și deferență pentru ceea ce întreprindeți în activitatea profesională, rugându-vă totodată să acceptați sincerele noastre felicitări și urări de sănătate, clipe de fericire, cât mai numeroase alături de cei ce vă iubesc, vă prețuiesc și vă datorează micile și marile bucurii împărtășite de-a lungul timpului. În al preasfinția sa, Laurențiu Streza, mitropolitul Ardealului, a oficiat o scurtă slujbă religioasă, după care a ținut să le adreseze câteva cuvinte despre misiunea spirituală a jandarmilor în societate. Pentru buna sa viețuire în lume, omul trebuie să cultive pacea și armonia, solidaritatea și respectul reciproc în familie și în societate, să cultive cinstea și corectitudinea, dreptatea și demnitatea. Când aceste virtuți nu sunt cultivate, apar tensiuni, tulburări și dezechilibre. Prefectul Sibiului, Horațiu Răcuciu, a ținut să mulțumească jandarmilor sibieni pentru datoria care și-au făcut-o cu onoare și răspundere. Jandarmeria Română reprezintă unul dintre pilonii de bază ai societății democratice. De aceea vreau să vă mulțumesc pentru întreaga dumneavoastră activitate, pentru modul în care vă faceți datoria și pentru sacrificiul de care dați dovadă atât dumneavoastră cât și familiile dumneavoastră.
În încheierea ceremonialului militar și religios, cei mai meritoși jandarmi din cadrul Inspectoratului Județean Sibiu au fost înaintați în grad sau au fost recompensați cu laude și mulțumiri pentru că și-au îndeplinit exemplar misiunile. De asemenea, a avut loc și festivitatea de premiere a jandarmilor care au câștigat competițiile de tir, tenis de masă, șah, fotbal sau Cupa Jandarmeriei la schi pentru copiii jandarmilor ce s-a desfășurat premergător Zilei Jandarmeriei.